Național, țărănesc, creștin și democrat. Onorată adunare națională, românii, stimați concetățeni, vă rog în concordie și înțelegere să ascultăm toate glasurile. Onorată adunare națională, românii din Transilvania au trăit veacuri lungi și grele. Din puterea credinței și a conștiinței în dreptul lor nepieritor de stăpânire. Împărțiți între patru împărății, dar n-au fost despărțiți niciodată în sufletul, în tradiția și în limba lor. Puterea tradiției a ținut aprinsă scânteia dragostei de neam și încrederea în destinul românesc. Patrimoniul lor spiritual de supremă valoare a fost dorul de unire care l-au strecurat într-o dreaptă biruință. Peste toate neajunsurile și suferințele seculare, sufletul românesc neumilit și neînfrânt a realizat la 1 decembrie 1918 mult râvnita unitate națională. Drumul istoriei noastre a fost trudnic și anevoios. De când trăim aici, din epoca de piatră, am cunoscut puține zile senine. Înfrângerile nu ne-au ocolit. De multe ori s-au năruit cerurile peste noi. Am plătit amarnice tributuri, dar am fost convinși că un popor nu poate fi învins în lupta lui pentru libertate.